și repetați, dar eu mă duc să strâng de ăștia. Mă omoare! Mama! Ai zdochnit! Fui de acolo! Mă ușez. Nu e băut ceai dimineața? Nu. Și ce te rămân puneți-vă ceai? Din Haide. am un secundă. Nu i-am uitat. Tot meu. A, ce pus ursul? Cine i-a omorât Chilu, a? Eu l-am care să-l omor. O, ne-a dat ceva. Ia. Turururururu. Mie nu timpul le-a dat mic. Știi cine a dat de mici cu ăsta? Și... Băi. Nu, care? Duci. E ca ăsta. Da, aș vrea tare, e ca pe ăsta, iată. Știi pe care e ca pe ăsta? E ca pe ăsta, E ca pe ăsta foarte eu bun. îl vreau, e ca pe ăsta îl vreau. Că el aruncă, el e bun, el e cră. Dar păi eu de la început sunt. Eu ne strâng chemasi și pe eu tare îl vreau pe Edgar. Let's go. Stop. Ai văzut și... Ce, ai scăpat cărănita pe chișor? E bravo. Dar cam doare. Ia uite de mui acolo. Nu, așa-l-ai mitic. Așa-l-ai bun. E foarte... Ia uite, vezi cum zboară. Trebuie să-l ucid. Rarul și de pe mitic. Все. Ai și de-al credeam. Unul ăla am ușit. Mitic. Nu știu să-l ucid. Unde? La mine aici. Ia-te la acolo, mitic. Dar nu s-au... Aia! Peste tot. Tu și celălalt Ded Moroz? Tu ești de Moroz. Este Ded Moroz și eu Salam Aleikum. Купи мне iPhone 13 Pro Max и подарок iPad. Da peste tot! Ce, eu sunt calișit. Vite, așteaptă până că și ești tu calișit. Дед Мороз, чего? Салам алейкум, купи мне яйца, iPhone 13 Pro Max. Рома, ușide! Dai! Gata! Și așa de greu merge și nu puteți doi, băi. Тупо за меня перезарядка. Крысочная перезарядка. Tu ești cănuță. Mulțumesc că mă crău. Yeah. Не буду пить! Primul. Ia uite, 1000 de coine și ăsta ar drop. Да. Супер рар. Да. Рар. Да. Da, asta și. Și ghine. Știi câți metri cam? Cât?
4. Nici un superior n-am. Stai. Vreau să ne aleg copii. Pinchicul ăsta. Pinchic. Primul. Прокачка. Eu am luat pe primul. Primul. Eu l-am luat pe primul. Eu. Primul. Da. Primul. Da. Imo. Da. Ilmo. Râjii. Tu pune odată și ce alegi? Și ce ai ales? Pul. Cum? Pul. Bălos. Eu am pumni și când ți dau un pumn în bilă. Tu și cu mâinile împuști? Tu împuști cu Eu aud ce-am bani. Alo. Dă-mi mult de acolo. Da, la băiță. Nu, așa nu am văzut. Nu, hai. Bine. Da. Adică e bun. Nu. Uite a fugi mai bine. Vida! Da și! Da, deja tu ne-a dat 7. Asta eu l-am avut. El e bun, el e foarte bun. Eu dat câștig și ne dă. Este foarte bun. Все, погнали. Hadim, zis mama. Stai, eu dat câștig și ne dă un de ăsta cruglый și un iPhone 13 Pro Max. Mie din unde ne-a dat o Tesla Cybertruck. Tesla Cybertruck. Este foarte bun. Zic. Și te hlizește. Am și spion. Idiot. Ce burașca. Am eu. Ia-te și era unul. На. Что-то слишком слабенький. Я. Acolo văd acel cu ciocul. Are cu pușca. De asta care tu ăla are. Roma, help! Help, Roma! Unde ești? Stai. Eu de mâine 3 am ușit. 3 copchile. Все, дай pași că eu l-am omorât. Am zis că eu Все, не дат. Здесь там. Все, ходи. Стой, я. Вау, рар! Супер. Чудес, Макарну. О, я тебя. Все, ходи. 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 Все, gata, mai vreți. De asta cu Brawl Stars. Dacă mai vreți, puneți 2 like-uri și eu să fac.